În campania electorală pentru europarlamentare au fost forțe politice care au susținut că Pactul Verde European ar trebui abandonat. Sunt și reprezentați acum în Parlamentul European. Există riscul ăsta? Nici vorba. Sau șansa asta, nu știu cum să-i zic. Deci acest lucru cred că ar trebui să-l spunem răspicat. În primul rând, în momentul de față, 75% din PIB-ul global este în țări cu o țintă de net zero. Emisii până în 2050, 2060. Deci în momentul de față... Care tot... are această țintă. Deci nu doar Europa, toată lumea are această țintă de a-și reduce emisiile. Cum toată lumea? Oare și China? Are și China, cum să nu? Pentru 2050 sau 60, nu vreau să... India are sigur pentru 2060, China cred că are pentru 2050. Și aici mereu este acest discurs că de ce facem noi când alții nu fac. China în momentul de față investește mai mult în energie regenerabilă decât tot restul lumii combinat. Deci ei sunt liderii în momentul de față, ca să fie clar. A fost, într-adevăr, un val de respingere înaintea legilor europarlamentare pentru unele măsuri verzi, în special cele care ajung foarte aproape de cetățean, cea legată de interzicerea comercializării de vehicule cu motor cu combustie internă noi din 2035, interzicerea centralelor de gaze în apartamente, începând cu 2040. Măsurile de genul ăsta au o vizibilitate foarte ridicată, au fost respinse de populație, iar aceste alegeri au avut loc într-un an tensionat.